Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să pregătesc o rețetă simplă, dar foarte delicioasă de salam de biscuiți. Pentru rețeta de salam de biscuiți avem nevoie de 500 g biscuiți, 200 ml lapte, 150 g unt, 2 linguri cacao, un plic zahăr vanilat, 150 g zahăr, esență de rom, o esență de vanilie, stafide, dar puteți să puneți și alte fructe confiate, puteți să puneți alune, puteți să puneți rahat turcesc, depinde de gusturile fiecăruia, 100 de grame de nucă de cocos pentru decor. Dacă doriți o rețetă de post a acestui salam de biscuiți, puteți să puneți în loc de lapte, apă și în loc de unt, margarină. Pentru început, voi zdrobi biscuiții în bucățele și mai mici și mai mari. Îi vom face cu mâna. Vrem să se vadă bucățelele în salamul de biscuiți. Pun laptele în cratița încălzită. Adăugăm untul. Focul este mediu. Adăugăm zahărul. Învârtim puțin. Lăsăm să se topească bine zahărul. Adăugăm și zahărul vanilat. Acum punem cacaoa. Învârtim bine pentru a nu se forma cocoloașe. Trebuie să se încorporeze bine. Oprim focul. Punem stafidele până este zeama fierbinte pentru a se înmuia foarte bine stafidele. Punem esența de rom. Punem și esența de vanilie. Învârtim de câteva ori. După care lăsăm să se răcorească aproximativ 5 minute. Și apoi vom turna compoziția peste biscuiți. Am turnat compoziția peste biscuiți. Amestecăm bine cu o lingură de lemn. După ce am amestecat bine, lăsăm aproximativ 10 minute pentru a se îmbibna toate aromele. Și biscuiții trebuie să se moaie. Au trecut cele 10 minute. S-au îmbinat foarte bine aromele cu biscuiții. Între timp am pus pe blatul de lucru folie alimentară. Din această compoziție o să ne iasă 2 bucăți de salam de biscuiți. Una am să o fac cu nucă de cocos, am să o decorez, cealaltă am să o fac simplă. Am pus jumătate din compoziție.
Am dat o formă cu mâna. Acum voi pune folia. Este gata și cea de-a doua bucată din salamul nostru de biscuiți. Cum am spus, l-am făcut cu un decor din nucă de cocos și una simplă. Acum vom pune la frigider aproximativ 4-5 ore. După care vom putea să servim. Salamul de biscuiți este gata. L-am scos de la frigider după cele 5 ore. Puteți să lăsați și peste noapte dacă doriți să aibă o consistență mai bună. Am să tai câteva feliuțe, să vedem și cum arată. Puteți să încercați această rețetă simplă și delicioasă. Vor savura cu plăcere atât copiii cât și părinții, dar și bunicii. Poftă bună! Aceasta a fost rețeta mea de salam de biscuiți. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc!